Salut, eu sunt David, mă dau pe slackline, mă dau de aproximativ un an și câteva luni. Ce pot să spun de slackline e că e un sport care te solicită atât muscular cât și psihic, te face să te concentrezi, te învață să te concentrezi, te învață să formezi echilibru mai bine. Slackline-ul e un sport pe o coardă legată între doi copaci, strânsă, încordată, pe care mergi, faci tricuri. Există chiar și mai multe tipuri de slackline. Este trick line, o coardă pe care poți să faci tricuri. Este long line, o coardă întinsă la o lungime destul de mare. Și high line. High line-ul este o coardă pusă undeva la înălțime, mergi pe ea, ești agățat de ea în caz de să cazi să nu te duci.